sunt foarte fericită pentru că aici lângă mine Elia a acceptat să vorbească cu mine. S-a întâmplat să fie în Timișoara și sunt foarte bucuroasă. E un început bun pentru blogul meu. Ok, ceau! Iar îți mulțumesc că ești aici. Cu mult drag. Îți mulțumesc din suflet. Pe drum, când o aduceam cu mașina, am aflat că avem atât de multe în comun. Nu mă așteptam, am terminat aceeași facultate în același an. În serios, e ciudat. Mi se pare super ciudat. Ai un blog pe care... Pe care mi-am pus să mai scriu acum. Da. Ok. Grupul Altfel de Mămici este același nume ca de tine. Ok. Cum vezi tu toată comunitatea asta de mămici virtuale? Ce impact a avut asupra ta ca mămică? Pentru că recunosc că asupra mea a avut un impact covârșitor. Extraordinar, da. În primul rând, eu, în momentul în care am rămas însărcinată, nu aveam în jur mămici. Deci am fost, practic, pur și simplu pierdută. Nu știam absolut nimic, am început să mă documentez cât am putut de mult în perioada respectivă. Nu aparțineam încă de niciun grup de mămici. Și atunci am făcut tot research-ul singură. Și după ce am născut, a fost și primul bebe pe care l-am luat în brațe. Nu știam cum arată un copil atât de mic. Exact. Din toată sala de la neonatologie am și ghicit-o, adică am știut exact care este. Am considerat că e instinctul ăla matern despre care se vorbea. Da. Așa. Și după aia, abia la vreo 2 luni, cred, am fost invitată pe un grup de mămici. Și acolo, practic, am luat prima oară contact cu alte mămici. Și a fost extraordinar. Deci am aflat atât de multe lucruri și am învățat atât de multe lucruri. Și acum, nu știu, cred că acum vreo 2 luni am făcut grupul Altfel de Mămici și să nu fie mare, să fie ceva intim. Acum avem 500 de și ceva de intim, 500 de oameni. Și se adaugă mămici în fiecare zi, o iau ca un semn bun. Da. Așa, oricum suntem o familie foarte frumoasă acolo. Și m-am prietenit cu foarte multe mămici, adică sunt acum, nici nu mă așteptam să am atât de multe prietene care să aibă atât de mulți copii și mă bucură să văd că generația noastră chiar are foarte mulți copii mici. Copii și sunt mămici care sunt fomentate de informație. Da. Și deschise, să afle și să da foarte. De aici văd mai multe sisteme de purtare, corect, de mai multă alăptare, mai multă de ce grijă. să faci, da, și asta e o altă chestie care mi-a plăcut foarte mult și la noi pe grup se întâlnește des. Viitoare mămici care cer să intre în grup și îmi primesc mesaje, o grămadă de mesaje primesc în fiecare zi de la mămici care urmează sau fete care vor să rămână însărcinate și care mă roagă dacă se poate să intre și așa în grup ca să afle tot felul de chestii de la alte mămici. Mi se pare extraordinar. Asta era următoarea mea întrebare. Și eu, ca și tine, am început research-ul și informarea înainte de naștere, în primul trimestru, poate chiar și înainte. Ce sfat ai avea pentru o tânără mămică? Viitoare mămică. Pentru o viitoare mămică. Să aibă încredere în instinct, pentru că eu am înțeles de la bun început că ce știu eu chiar este adevărat. Cum mi se tot spunea că e o sarcină micuță, Zuza mea oricum are la 1 an și ceva 8 kg, deci este mică. E mică. Bine, n-are cu cine să se vedea, dar oricum, da. Așa, și tot timpul am zis că va fi foarte bine, medicii tot timpul erau precauți, dar eu am știut că o să fie perfectă sarcina și a fost. Și te-a ajutat faptul că aveai o bază în ce citeai și în experiențele celorlalți. Da, și mi se și spunea, mă întrebau mămicile de pe, adică cele 2 mămici cu care mai discutau, care oricum aveau copii foarte mari, deja nu mai era, na. Îmi puneau anumite întrebări care mă ajutau să-mi dau seama dacă e în ordine sau nu. Plus că medicii cu care am lucrat au fost extraordinari și m-au ajutat foarte, foarte mult. Și tot așa, mi-au spus și ei, dacă tu simți că o să fie bine, înseamnă că o să fie bine și chiar a fost. Deci primul sfat ăsta e instinctul, it does work. Da. Așa. Și alt sfat, chestia asta cu grupurile e foarte bine dacă au cum sau știu de un grup, să adere la un grup, pentru că ajută enorm. Multe întrebări. Cumva acolo, tocmai pentru că sunt multe
întrebări se și filtrează informația și se Poți așează să pe faci o sufletul tău. părere, Exact. adică poți să vezi ce anume crezi că se potrivește la tine și ce nu. Înveți foarte mult așanuri. Deci, extrem, eu cred că mai multe așanuri am învățat decât așadauri. Serios, pentru că sunt și acele cazuri în care mămicii îmi spun, vedeți, nu faceți chestia aia pentru că nu ajută sau face mai rău așa sau, nu știu, sunt anumite chestii pe care chiar e bine să le urmezi la un moment dat, niște sfaturi de genul ăsta. Deci, ajută foarte mult. Ok. N-am vrut să dureze mult toată discuția noastră. Tocmai de asta, acum apropiem așa ușor de final. Vreau să-ți mulțumesc. Și pentru blog, și pentru grup. Serios. Și sunt sigură că sunt foarte multe mămici care ar vrea să-ți mulțumească. Și toată chestia asta cu virtualul ne așează așa într-o poză, la profil și cam atât. Ei, acum, ea e. Priviți-o! Așa. Și îți mulțumesc că ai fost aici. Și partea. Ok. Ideea cărții. Da, ideea. Ideea cărții este, de fapt, o idee promutată, să zicem, adaptată. Îți ziceam în mașină despre chestia asta, ideea, de fapt, a pornit de la o dorință a unei mămici de a avea o carte care există undeva în Anglia, pe limba engleză, care și-ar fi dorit să găsească așa ceva și în România. Este o carte ilustrată, cu poezii, care sunt destul de ușoare. Cartea se adresează, în general, unor copii, nu știu, până prin clasa a doua, a treia, zic eu. Sunt poezii destul de ușoare, destul de simple. Este personalizată, adică în momentul în care avem un anume nume, un prenume, de fapt, pe care îl cere o anumită persoană, noi combinăm anumite povestioare, poezioare pe care le avem într-o anumită aventură pe care acel copil o parcurge ca să-și găsească un nume. El trezindu-se dimineața și nu-l mai găsește în rama de pe birou. Și atunci pleacă în căutarea numelui pierdut și pe parcurs se întâlnește cu foarte multe animăluțe pe care le ajută, ele sunt în impas. Și după ce le ajută, ele ca recunoștință îi dau prima literă din numele lor. Iar la finalul cărții, adunând toate literele, își va găsi numele pe care îl lasă înapoi în... Ok. Da. De ce să o cumpere? Pentru că este personalizată. Va fi ceva ce copilul lor și numai al lor va avea. Poveștile fiind multiple, literele fiind multe, animalele fiind variate pe fiecare literă, destul de greu să se găsească aceeași la doi copii. E și o carte a cunoașterii, pentru că văd animalele în mediul lor, și învață să citească și cu ocazia asta, pentru cei care nu știu, învață animalele, învață literele. Plus că animațiile sunt chiar foarte drăguțe, sunt extraordinar de încântată de cum a ieșit. Și e un cadou pe care eu, cel puțin, cred că aș vrea să-l primească pe vița mea. Și să fie toate bine. Cu siguranță. Îți mulțumesc mult de tot. Mă bucur că ați făcut cunoștință cu ea. Eu mă bucur că am făcut cunoștință cu ea. Și te mai aștept în Timișoara. Da, lansarea de carte. Facem în București în ianuarie, va fi în Iași, Timișoara, Cluj și Constanța, anunțăm data. Da, keep it posted. Ok? Și ne vedem pe blog, ne vedem pe grupuri, ne vedem în virtual. Îți mulțumesc că ai fost aici acum cu mine. Cu mare drag.